Vă îndemn, deci, să iubiți familia, să o prețuiți, să vă întemeiați familii creștine, cei care sunteți la început de drum. Dacă cumva sunteți soți și soții și poate că ați avut dureri, greutăți și căderi în familie, ridicați-vă și mergeți mai departe. Iar celor care se bucură de darurile binecuvântate ale Harului lui Dumnezeu revărsate în familia creștină, să le ofere, să le transmită cu generozitate și altora. Și mai ales rugați-vă la Dumnezeu ca să ne dea familii binecuvântate și creștine. Pentru că în mijlocul lor se nasc copii, dar și viitorii preoți. De aceea, dacă dorim să avem slujitori altarului, preoți, credincioși, evlavioși și buni, atunci nașteți-i. Hristos a înviat!